viața. Într-o bună zi, au ieșit la balcon, au scuturat ceanșapul, pătura perla, au închis ferestrele, au pus lagături pe ușă și, ca într-o barcă, s-au așezat la masa din curte, sub măr, vâzbind din mâini, s-au îndepărtat. Câinele, la pas, dat din coadă, în urma lor. Și-a văzut clopotul când au dispărut la făcutura drumului. Noi, cei care i-am cunoscut, noi ce le datorăm? Noi, cei care i-am cunoscut, le datorăm o lacrimă mare. Că zi de zi au intrat în cârciuma noastră. Un apetit dismar, zicea el. Iar ea vine rădatului, suflând peste lentilele groase, ochelar de miop și ștergându-le cu cola rochiei. Și unui căl prin mula, cum numită. Băutura roșie, lângă băutura verde, și piciorul pe picior, și priviți fugare, prin pădurea aluminie. Și vorbe, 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 până la ora când ieșeau copiii de la școală. Dar noi, cei care nu i-am cunoscut, noi ce le datorăm? Noi, cei care nu i-am cunoscut, le datorăm o lacrimă amară. Așa cum plângem, auzind din pereți, voci dragi explicându-ne viața. Căci i-au răbdare și mult au explicat. Și fără să spună nimic important, au fost mereu bineînțeleși. Despre astfel de oameni am citit în cărți și știm. Ei sunt din început niște oameni terminați. Astăzi se împlinesc 3 ani. Din uitare ieși cu fața pătată. Aceasta e casa galbenă, tempoiala pe rog căzută, magazinul Gidocului și o vreme magazia de grâu a cerceului. Aceasta e curtea, năpătită de urzici, gardul putre și nu vă ascund, uneori noaptea, joacă flăcă din spatele geamurilor. Dar astăzi se împlinesc 3 ani. Ei nu au mai vorbit. Despre ei nu s-a vorbit. Cârciumile de aici, de pe pământ, nu-s decât umbre palide ale cârciumii unice din cerul. Cârciuma aceea rezemată cu umbrele de peretele raiului. Cârciuma cu pereți galbe și cu pereți mici și aromate. Cu ferestre în curce și cu acoperișul spart și sub acoperiș cuiburi rotunde și amurii de piesc, prinse de grinzi, iar sub ferestre cu ieri de strițe și răs cu sticle goale. Mai acolo și un umbre galben, care din mijlocul tavanului aruncă umbre, de puște peste mese, pe mușamaua înflorată și arată cu țigara și peste paharele cu buza mușcată și o sobă neagră mică, doar atâta să exprime figuri. Și tot ce-i mare aici, acolo e mic. De aceea, cei care beau acolo, beau ca într-o iconiță. Și nu e drumul în fața cârciumii, doar hăul făcut din bile multe de oțel. Și uneori, ca la Crăciun, se aude plinche de clopoței și trece o trăsură trasă de un cal. Iar în cărută stau soici, cu țuțe mari și sticle în mâini și cântă că sufereste viacul freamă. Și în urma lor, un car cu boi, cei plini de mere și de nuci, și 2 copii rulează drumul, dacă în popor și la unul de mar și pleacă. Acolo bea omul cot la cot cu închipuirile lui. Acolo beau închipuirile cot la cot cu închipuirile. Acolo, cel ce noaptea visează, bea dimineața cot la cot cu cei pe care a visat. Acolo beau Baudelaire cu Virgil Mazilescu, beau Gheorghe Petre cu Edgar Allan Poe, beau Consul Filmin cu Malcolm Lowry, beau William Faulkner cu Sergei Senghor, beau Marguerite Duras cu Paul Andren, beau Paul Verlaine cu Hemingway, beau Truman Capote cu Nicita Stănescu, beau Glenn Green și Winnie Whiskey Priest, beau Scott Fitzgerald cu Dick Brewer, Tennessee Williams și Raymond Chandler, beau Dylan Thomas cu Mariana Marin și beau Apovia cu James Joyce, și de la Scolnicov, Nicolta și Marmeladov și mulți, mulți alții dintre cei aleși ce au băut în capul nostru până au căpat. Iar lor li s-a lăsat întreagă, întregi și nesticate buzele și grumazul și mâinile prinse de grumaz, să poată bea până în sfârșitul lumii. Și restul trupului e un praf de aur deasupra căruia se văd mișcându-se ca niște capete de notători în amor. Și de privește sus, cum stau la mese și desenezi,
Vezi mii de liniuțe oblice și tremurate ca în gaietele școlarilor de clasa 1-a. Vezi mii de pe înjuscate pe un penal și uscate. Dar ei, acolo sus, vorbesc ce vorbim noi aici, în cârciumă. Sau noi doar repetăm tot ce spun ei acolo. Eu cred că toți vorbim deodată. Și aceleași lucruri. Eu cred că între noi și ei e un perete de sticlă și grosul fundul halbelor de bere. Cuvintele ce le vorbim aici, ajunse la peretele de sticlă, se leagă de resume și înțelesuri. Exact cum fac atleții. Intră în garderobă, se desfracă și în pielea goală trec dincolo. Când vin înapoi, cuvintele se îmbracă în haine civile, intră în cârciumă și în capul nostru și îmbrăcate către sărbătoare, mesaj pe buze. Astfel că între vii și morți eu nu devin un moment de lupt de aceeași vorbă. Cu toții am văzut pule de aer cum se întâlneți sticlelor de vodcă, turnate cu defecțiuni. Sunt doar cuvinte care, din picini diverse, au rămas captive între două lumi. Iar fericirea, fericirea este atunci când ies cu toții la fereastră și își pun paharele la op și văd până acasă pe pământ și văd pe Dumnezeu cum trece de înalt și maestos și ca un copostâr cu lui picioare ce calcă de pe un acoperiș de cârciumă pe altul, de pe un holm de cârciumă pe altul, iar fumul îi curcă pe picioare ca iederea de spiei boier. În 2004. Brusc s-a înserat. În sfeșnic lumânarea, aici este un alt Ion Mureș, acum să știți. În sfeșnic lumânarea, pocnind, se aprinde singură din nou. Trei zile l-am vegheat sub răsuflarea de somn ce-n somn e somnului ecou. Și între ploape strâns ținea mormântul. Roșie stâncă spartă în sur dreptung. Romanii între măslii dormeau cu rândul, stând ghemuiți cu capul pe genunchi. La vremea cântului de miruire, ne-am pus cenușă în păr și am plâns amar. O, suflete, durere-i peste fire, când părăsești al trupului potar. Nici semne nu au fost, fiindcă durerea topește semnele ce vin de sus. Dar parcă s-a întețit tăcerea ce izvora din groapa lui Iisus. Iar stânca a prins apoi să vălurească, ușor ca apa râului la munte. Și un trup de abur a început să crească din piatră ca ieșindu-ne din frunte. Furnici de foc peste furnici de rouă. Și el a fost în umbră de îndoială. Venind spre noi a zis doar pace vouă, iar cerul tremura ca o petală. Am stat la umbra unui stejar bătrân, ca unul ce nu mai are nimic de făcut, căci Dumnezeu a făcut odată lumea și a făcut-o cât se poate de bine. Autobuzul a trecut, amiaza a trecut, iarba a fost incuscată, iar ferestrele cârciumii scuteau în soare, roșii ca ardei iuți, puși la uscat pe soare. Cu adevărat nu mai era nimic de așteptat, cu adevărat nu mai era nimic de făcut. Și deodată lucrurile mi-au devenit limpezi, ca atunci când scrii o poezie, după ce ai plâns vreme îndelungată, și nu mai vrei să înțelegi nimic. Autobuzul a trecut, amiaza a trecut, cârciuma s-a deschis. Și din ea ești o femeie ce ținea de mâini doi copii, ce fluturau în aer ca două baloane. Și aerul fluiera în jurul lor și mâinile lor erau subțiri ca soara. Și râdeau cu capul în jos și când au trecut pe lângă mine, unul din ei a zâmbit cu capul în jos, iar celălalt a vorbit cu capul în jos. Bună ziua, domnule! Noi acum mergem acasă ca să ne spălăm și să ne ștergem și să ne liniștim. Dar într-o zi o să ne se facă rău și ne vom duce la spital. Acolo, sus, pe deal, este o canapea roșie.
lângă care avea roșie, cântură în vânt, 100 de steaguri galbe. Deasupra zboară păsări mari, negre și lupe. Și atât de frumos, de parcă a fost de mult. Lângă canapeaua roșie este o măsuță de scândură, iar pe măsuță e o coală albă de hârtie și o vază cu flori albastre. Mai este o doamnă cu roche lungă verde, stă lângă măsuța de scândură pe un scaun de avanos. Are mâinile albe și foarte reci. Cu mâinile albe și foarte reci, ea scrie, ea copiază cu litere mari, de tipar, o poezie din Mihai Eminescu. Și atât de frumos, de parcă a murit de mult. Pe celălalt deal, eu dorm cum iarbă, între plumbi. Capul meu adormit, odihnește pe o perniță albă. Sub perniță am un cuțit și o secure. Astfel că, dormind, bănuiesc ca un nebunit. Somnul meu e în jurul meu ca un gard de sârmă din pată. Astfel că niciun animal și niciun om nu intră în somnul meu. Niciun om și niciun animal nu au ce căuta în somnul altui om și altui animal care dorm în iarbă între plumbi. Și atât de frumos, de parcă a murit de mult. Totul este frumos în toate. În vale, în sat, lucrurile sunt înclinate și se leagă în semn de respect pentru cineva. De o parte și de alta drumului, mii de păsărele cântă, un cântec dezorganizat și agresiv. Se înserează. Soarele roșu, umbra cuiva, nu știu a cui, mi se așează ca o dentelă pe față. Și atât de frumos, de parcă a murit de mult. Frumos a fost. Ziua în care crește carnea pe fiecare os. Carnea se decune pe oameni și atranduce nobile. Această ziua când carnea e urmată ca lumea. E o carne sigură. Este o multivă de bucurie și zice, hai de hai carnea mea unde-i calc și mine. Și e o singură sub pământ. Și de fiecare osușor crește carnea, încât se umple pământul de oameni. Și apele de pești și cerul de păsări și puștile de câini și bucătăria de vară a mamei se umple de muște. Că și de osul de muscă, crește carnea de muscă. Oh, ce bucurie mare! Iar cei care au fost arși în foc de numai oase, se bucură și ei. Căci după câte văd eu de sub pământ, în iarbă se aprind focuri mici, cât placa la unui tipic, ori mari cât o casă care arde. Iar fără de plecați, nu mai ce spui pe oase, și pe oase numai ce crește carnea. Și dacă undeva nu lumea vor o idee, numai ce vezi că în jurul ei crește un cap. Numai ce vezi că ideea se trolănește la umbra unui funs, care înainte nici nu era. Oh, ce bucurie mare! Și eu singur sub pământ, pocnește pânza praporilor în vântul seric. Eu singur sub pământ ca un copil cu nasul lipit de geam, cu nasul ca un merg lipit de geam, iar ceea ce văd prin iarbă și stau în latere dulce și negru al pământului, și singur ca singura prostuță și șarte și pește și împărat cu minaga împărăție. Și eu singur, singur, singur sub pământ de parte, iar ei joacă vora, roată, roată în jurul lui Hristos, care stă ca un miel în mijlocul lor. Și ce văd eu prin iarbă, femeile cu picioare subțiri ca și creioane, și cu sexul ca și puma de șters, pudă și roză, grădiera, și bărbații tropopind cu cizme de piele și porcoave, și fiecare cu două călimerșine cu cerneană între picioare. Asta mă poate să văd, că cei cu Hristos în mijlocul lor se înalță la cer. Iar eu singur, singur, singur pentru vecie. Și cu cerul tras ca o cortină neagră deasupra. Cerul tras ca un fermoar de șpiț peste ochi. Singur în laptele dulce al întunericului. Singur sub pământ. Oh, ce bucurie mare! Aceasta e ziua celei de-a doua venit. Și doar plăs întunericul scui pe un înger. Un înger mic, mic, mic. Un înger slujit. Un înger diabetic. Un înger albinos. Ultimul îngeraș recuperator. Care mă înhață de ureche. Și mă duce în lumină. Și eu plâng. Și plâng prin aer. Urechea între degetele îngerașului. Plâng. Că întunericul rămâne singur.